pentru această după-amiază suntem aici în casa fratelui, viitorului nostru frate. Domnul să-l binecuvinteze pe Liber, familia lui, copiii lui și întreaga comunitate de aici. Domnul Iisus să o binecuvinteze. Să știți că nu suntem la voia întâmplării aici. Nu am hotărât noi să fim astăzi aici, ci a fost planul lui Dumnezeu. Planul lui Dumnezeu, care Dumnezeu a hotărât ca astăzi noi să ajungem aici, să propovăduim Evanghelia în această localitate, ca cuvântul lui Dumnezeu să ajungă la orice făptură, pentru că aceasta este porunca lui Dumnezeu. Duceți-vă în toată lumea și propovăduiți Evanghelia. Și oricine va crede și se va boteza, va fi mântuit. Dar cine nu va crede și nu se va boteza, zice cuvântul lui Dumnezeu, nu o spune oameni buni, o spune Domnul Iisus, va fi osândit. Înaintea noastră două căi se pune. Înaintea noastră sunt două drumuri. Drumul care duce la Dumnezeu și drumul care duce în partea cealaltă, știm cu toți. Dar ca să mergem pe acest drum care ajunge la Dumnezeu, trebuie să-L alegem pe Iisus Hristos, pentru că El a zis, eu sunt calea, adevărul și viața. Nimeni nu ajunge la Tatăl decât prin mine. Oameni buni, nu o religie te duce în împărăția lui Dumnezeu. Nu faptele mele bune te duce în împărăția lui Dumnezeu, ci relația ta cu Dumnezeu te duce în împărăția lui Dumnezeu. Relația ta prin Iisus Hristos cu Dumnezeu. Vrei să ajungi în împărăția lui Dumnezeu? Vrei să te bucuri de o veșnicie cu Dumnezeu? Alege-L pe Iisus Hristos în această după-amiază. Nu ai putere? Crezi că nu poți? Nu poți să te lași de fumat, de băut? Nici eu n-am putut. Vă spun, nu ai cum să te lași. Dacă vrei prin puterea ta, dacă vrei prin ambiția ta, dacă vrei prin puterea ta de om, n-ai să reușești să ajungi la Iisus, la Dumnezeu Tatăl. La Dumnezeu Tatăl ajungi prin Iisus Hristos, cel neprihănit, care a murit pe cruce pentru păcatele întregii omeniri, pentru păcatele mele și pentru păcatele tale. De aceea, frate drag, de aceea, prieten drag, de aceea te rog, într-această după-amiază, nu lăsa pe Iisus Hristos să treacă pe lângă tine. Nu lăsa această șansă care ți-a dat-o Dumnezeu, fără să te împaci cu El. O să vă povestesc un pic despre viața mea. Eu sunt născut și crescut în București, în Vital. La vârsta de 20 de ani m-am mutat la Clejan, tatăl meu a luat cumpărat o casă acolo. Să știți că la vârsta de 14 ani am început să înțeleg cuvântul lui Dumnezeu, așa în felul meu, cum înțelegeam, pentru că tatăl meu s-a întors la Domnul, a primit pe Domnul Iisus, a făcut un legământ cu Dumnezeu și atunci a intrat Evanghelia în casa noastră. În fiecare seară se citea la ora 9 până la ora 10 Biblia, noi copii, aveam 4 frați. Citeam cuvântul lui Dumnezeu ca copii și ne fascina poveștile din Vechiul Testament cu David, cu arca lui Noe. Ne fascina, ne plăceau să auzim aceste povești frumoase. Dar atât. Cuvântul lui Dumnezeu era pentru mine un lucru care îmi plăcea să-l ascult, îmi plăcea poveștile din el, dar când era timpul ca eu să-l pun în practică în viața mea, când era timpul ca eu să-l trăiesc, aici mă opream. Pentru că îmi plăcea și lucrurile din lume. Îmi plăcea anturajul cu prietenii mei, îmi plăcea să mă duc cu prietenii mei la distracție, îmi plăcea să mă duc la petreceri, să umblăm, să petrecem, să bem, să fumăm. Îmi plăcea lumea. Și îmi plăcea lucrurile astea din lume. Și am mers așa, cu lucrurile astea lumești, chiar dacă în casă la tatăl meu s-a făcut și biserică, s-adunau frații, eu nu mă duceam, nu vreau să ascult, nu vreau să aud de cuvântul lui Dumnezeu. Am ales să plec în țări, să fac bani. Am umblat prin multe țări. Spania, Italia, Sicilia, Germania, le-am luat la rând. Am făcut bani. Dar vă spun ceva, toate lucrurile din această lume n-au nicio valoare. Știți ce zice cuvântul lui Dumnezeu? Că totul este goană după vânt și de certăciune. Toate lucrurile este goană după vânt. Pentru că noi aici pe pământ trăim o porțiune. Ne naștem
trăim un număr de ani și după aia plecăm. Aici pe pământ suntem străini și călători. Nu suntem statornici. Aici avem timpul să ne pregătim veșnicia. Unde îți pregătești veșnicia? Dacă îți pregătești veșnicia pe pământ, n-ai să rămâi pe pământ. Vă spun sigur. Și știm și noi toți lucrurile astea, că nu o să rămânem aici. Veșnicia noastră trebuie să o păstrăm și să o pregătim pentru Împărăția lui Dumnezeu. Și pentru a ajunge acolo avem nevoie de Iisus Hristos. Eu am auzit lucrurile astea de multe ori și făceau ecou în inima mea. De multe ori mă duceam la furat și că conștiința mea mă mustra: ce faci, nu este bine, nu mai fă lucrul acesta. Ca să-mi omor conștiința, fumam câte o țigară marihuană sau ciocolată, beam câte o sticlă, 2 de whisky, ca să omor conștiința, pentru ca conștiința mea să nu mai îmi vorbească, să mă lase în pace, să-mi fac treaba mea liniștit. Dar a ajuns o vreme în 2016 spre 2017, eram în Germania, mi s-a morțit piciorul drept. Să știți că când intră boala nouă, când intră neputința în trupul omului, atunci omul începe să strige la cine? La Dumnezeu. Când doctorul zice: nu mai e nicio șansă, când doctorul zice: în 3 ani vei muri, știi ce faci? Te faci mic și strigi: Doamne, mai am atât de puțin timp. Așa am spus el. Când doctorul mi-a spus că nu mai am nicio șansă în 2017, la Timișoara, în spital, mi-a spus: nu mai e gata, nicio șansă. Tu la căruț, de la căruț la pat, nu vei mai putea mișca mâinile, picioarele, vei rămâne o legumă și după aia vei muri. 3 ani va dura toată treaba asta, nu va dura mai mult. Era în 2017 și suntem în 2023, lăudat să fie numele Lui. Cine a prelungit firul vieții? El. El a prelungit firul vieții. Dar de ce? Pentru că am ales să nu mai trăiesc pentru mine. Am ales să trăiesc pentru El. Am ales să-mi dau viața în totalitate Lui. Am ales să pun viața mea la dispoziția Lui. Să nu mai alerg după lucrurile lumești. Credeți că nu puteam în situația în care sunt să mă duc să fac bani? Mă duceam. Pe Italia, pe Franța, pe Spania, mă duceam la cerșii și făceam bani. Poate făceam mai mulți bani decât când eram în picioare. Dar n-am căutat lucrul ăsta. Am căutat să fac voia Lui. Am lăsat lucrurile pământești deoparte. Și de ce? Că am înțeles un lucru. Că comoara mea este în cerul. Iisus Hristos a zis: mă duc la Tatăl să vă pregătesc un loc. Mă duc la Tatăl să vă pregătesc o cameră și vouă acolo, celor care faceți voia mea. Dar camera aia o pregătesc cu lucrurile care îmi trimiteți voi după pământ. Poate fiecare dintre voi aveți copii în străinătate, care sunteți mai în vârstă, nu? Ei se duc și fac bani acolo și trimit: tată, uite, trimit ăștia 500, mai pune tu 2-3 rânduri de beceau la casa mea. Uite, îți trimit ăștia 2-3 mii, toarnă placa, uite, fă acoperișul, tată. Poate toți ați trăit situațiile astea, nu? Exact așa așteaptă Domnul Iisus. Să-i trimiteți materiale Lui în ceruri acolo. Dar cum îi trimiteți materiale? Cum trimite materiale în ceruri? Mai întâi trebuie să faci un legământ cu El. Mai întâi trebuie să te împaci cu El. Mai întâi trebuie să spui viața în o rânduială cu El. În seara aceasta este momentul ca tu să spui viața în o rânduială cu Iisus Hristos. În seara aceasta este momentul să renunți la lucrurile din lume și la lume. În seara aceasta este momentul să te pui în genunchi și să strigi: Doamne, eu nu pot să mă las de băut, eu nu pot să mă las de fumat, eu nu pot să renunț la lume, îmi place lumea, dar dă-mi Tu putere, Doamne, întărește-mă Tu, Iisuse. Și crede-mă, El te va întări, El îți va da putere, pentru că puterea lui Dumnezeu este mare. El a călcat peste puterea celui rău. Știi când? La Calvar. El când a murit pe cruce, cel rău a zis: gata, am învins. L-am ucis pe Fiul lui Dumnezeu. Atunci când El a murit pe cruce, răstignit în acei 2 tâlhari, atunci când lovea ciocanul în cuiele acelea, atunci când a fost pusă acea coroană și sângele Lui intra în ochi, sângele Fiului lui Dumnezeu, când a strigat: Tată, iartă-i că-și nu știu ce fac.
Pentru cine a strigat El acolo? Doar pentru cei care erau prezenți? Nu. El a strigat pentru mine când înjuram. A zis, Tată, iartă-l pe Cătălin. El a strigat pentru tine când dușmăneai, când urai, când vorbeai ce nu trebuia, când te blestemai. El a strigat pentru toată omenirea. Tată, iartă-i că și ei nu știu ce fac. Aleluia! Vrei iertarea lui Dumnezeu astăzi? Vrei să capeți iertare și ștergerea tuturor păcatelor? Vino la Iisus. Vino la El în această seară. Știi cum vor fi șterse păcatele tale? Cu buretele zice că păcatele noastre vor fi toate luate și aruncate în marea uitării și nu-și va mai aduce aminte niciodată de ele. Aleluia! Niciodată. În Ioan, în 1 Ioan zice cu cuvântul lui Dumnezeu copilașilor, vă scriu aceste lucruri ca să nu păcăți. Dar dacă totuși cineva a păcătuit, avem la Tatăl un mijlocitor, pe Iisus Hristos cel neprihănit, Iisus Hristos adevărat, și-a întins mâinile pe cruce. În semnul lui când le-a întins desfăcute, a luat toată lumea în brațe. Toată lumea în brațele lui perforate, în mâinile lui lovite, trupul lui sfâșiat, zdrobit prin păcatele noastre. Aleluia! A murit. A fost îngropat. Dar a treia zi a înviat. Nu l-a ținut nici piatra aia, nu l-a ținut acolo, nici sigiliile romane, ștampiliile romane, nici cei doi nici soldați înarmați care stăteau acolo, nu l-au ținut acolo în groapă. El a înviat ca și tu să ai viață și tu să fii înviat în ziua de apoi. Aleluia! Nu mai trebuie să vii la picioarele Lui. Aleluia! Nu lăsa să treacă această zi pe lângă tine. Prieten drag, eu am amânat și am zis că nu astăzi, mâine. Mâine îl primesc pe Iisus, nu astăzi. Dar a fost prea târziu. A fost prea târziu pentru mine. Pentru că acum trebuie să-i slujezi lui Dumnezeu de Deus ca roți. Dar tu poți să-i slujești lui Dumnezeu sănătos. Tu poți să-i slujești lui Dumnezeu pe picioarele tale. Tu poți să-i slujești lui Dumnezeu așa cum Dumnezeu te-a lăsat, fără să ai vreo problemă în viața ta. Aleluia! Fără să ai vreun necaz în familia ta, fără să ai vreo durere în trupul tău, fără să te trezești noaptea, să te întorci pe o parte și pe alta de durere. Poți să te întorci la Iisus cu inima deschisă și să-i spui, Doamne, iată-mă, sunt aici înaintea Ta. Fă ce vrei cu mine, Doamne. Vin la Tine și sfințește-mă Tu, iartă-mă Tu, curățește-mă Tu și primește-mă așa cum sunt. Ce vrei să vii la Domnul Iisus? Crezi că